În data de 14 octombrie, Biserica Ortodoxă, dar și alte biserici de rit oriental, o venerează pe Sfânta Cuvioasă Parascheva. Considerată în istoria religiei ca o sfântă care face minuni și a săvârșit vindecări miraculoase, credincioșii merg la biserică în ziua în care Sfânta Parascheva este prăznuită. În primul rând, pentru fiica mea, care are 4 ani, și pentru sănătate. Credeți în puterile Sfintei Parascheva? Bineînțeles. A fost acum câțiva ani de zile, cu mult înainte, și am stat vreo 40 de ore la ea și la... Fiind într-o familie unde toată lumea venea la biserică, în deosebire de sărbătorile mari, și credința și tradiția îmbinate. E sănătate. Credeți în minunile Sfintei Parascheva? Da, cred. V-ați rugat pentru familie? Sau pentru familie, pentru copii, pentru nepoți. Pentru sănătatea familiei, Sfânta Parascheva fiind o sfântă importantă în religia ortodoxă, și ne rugăm pentru sănătatea familiei, a neamului și, de ce nu, a tuturor românilor. Pentru sănătate, pentru să ne dea Dumnezeu, că suntem bolnave. Credeți în puterile Sfintei Parascheva? Credem, mamă, credem, mamă. Credem că de-aia am și venit azi. Credem. Mai că uite că te mai cerți în casă, să mai te ierte Dumnezeu de greșeli că faci fără voie. Moaștele cuvioasei se află în Catedrala Mitropolitană din Iași din anul 1889. În fiecare an, sute de mii de români din toată țara se duc la Iași să se roage de sănătate și înțelegere în familie. Hramul ei prilejuiește unul dintre cele mai mari pelerinaje ale ortodoxiei. Spune că Sfânta Parascheva se roagă lui Dumnezeu și pentru femeile însărcinate. Dacă urmează să devii mămică, este bine să împarți din bucățile tale unor copii sărmani. Vei avea astfel parte de ocrotirea Sfintei la naștere, iar nașterea ta va fi una ușoară, fără dureri. Potrivit tradiției, în ziua de 14 octombrie, nu este bine să calci, să coși, să faci mâncare sau alte treburi în gospodărie dacă vrei să eviți durerile de cap și cele oculare.